Ba da. Sunteți mortă de obosite. Sunteți mortă, vai de cap. Da, e morte. Abia seara, nu știu ce am, că toată noaptea am usat de buni. La Lupia. Că buni ziceam buni. Asta e Lupia? Da, toată noaptea. Cetatea aia, cum se numea, Doamne? Lupia. Lupia. Rupia. Lupia. Am mai fost Cetatea Rupia. Rodi, eu toată noaptea Claudia. Am mai fost. Voi țineți minte pe unde ați fost și ce ați văzut? Da. Mâine vine șefa și mă întreabă. Unde ați fost și ce ați văzut? Ia. Am văzut cetatea Rupia, biserica și după aia munții. Da, e. Vulcanii noroioși. Vulcanii noroioși. Noroioși vulcanilor. Erau crăpături, cum o trecut buci, buci, Da. ați fost, cum o trecut și cum o săpat în pământ. Da. Și ați dormit, Da. și ați mâncat bine. Și ați fost cu mințelii și ați ascultat. Da. Să știi că a fost foai. Astăzi. Asta, colegă, i-au dormit. Și dormea. Nu trecea cu unii, toate am discat. Și eu nu trecea Nenutele. Altă la bunii aia a dormit. Nenutele că... Vreau să nu închidă ușa. Mai știi cum? Georgiana Lopos. Ăla. Simte cineva peste voi acolo. Și băieți, au fost închiși. Da, da. Am mers și am doar și au fost noaptea și au verificat. Ați auzit? Cine? Doamne, care au venit cu voi. Au fost și v-au verificat, au venit de ori și noi am verificat băieții. Da, da. Ne-am culcat la 4 dimineața, ne-am culcat. Am verificat să nu vă furiuți. Emiluț m-a văzut când am intrat odată. Așa? Da. Mai muzarică de joacă acum. Nu mai vă mă dau și doamna Marcinica.
Doamna Angelica. Angie. Doamna Angie. Nu mai strigați, să ne se conducă. Lasă-mă, băi, bărbate. Putui casa lui mata. Putui casa. Lari, întreabă-te cât e ceasă. E Angelica. E 4. Așa te rog să stai pe spate să se vadă peisajele. Asta, dați mai tare un pic, că ăsta e faină. Asta acolo. Haide! Sare gândul, lelelelelele, lumea, lelelelelele, niciuna, lelelelelele. Bine, bine, să nu ajungem acasă. Sar pământul, lelelelelele, sare gândul, lelelelelele, se firade lumea, lelelelelele, dacă nu e să ciuna, lelelelele.